Salutare tuturor, sunt Dark și bine v-am regăsit la un nou episod. Fraților, eu am început episodul de aici, de la ultima de zombie. Hai să-i bat și pe asta acasă. Oh, dacă-ți vine. Da, că am să iau. Eu mă și noi începem și astăzi vom merge dacă-i mă, fraților. Pentru că mi-aș cerut, vă dau ce mi-aș cerut. Dacă vreți. Nu mi-aș cerut, dar eu zic hai să-l dau. Eu și noi backpack cu 30 de metri, 30 de. De asta avem nevoie de bandaj și de asta mai bun. Dar nu pot să schimb. Ce n-am nevoie 100% de asta. Bun. Și acum pot să-i dau direct. Că avem un inventar mai mare și mult mai util așa. Bun, o să mergem să facem ferma. Bun, la fermă eu zic că nu vom merge singuri. Nu vom merge singuri pentru că vom avea un ajutor acolo. Și ajutorul ăla care să ne ajute. Să-i folosim o să aflați. Cum și voi, să asta vreți și voi să faceți o mașină, nu știți cum așa de bine. Și dacă tot, bă, eu știu vouă. Așa să nu, n-am, dă-mi pană, n-am iată, n-am, am 12.000 panou. De fapt, frațul, eu vin eu după ce fac ăsta. Ca să începem de forță de acasă. Ca să putem să facem și vă zic ce mi pică. Bun, am revenit, să vedem. Doamne ajută cu ceva bun. Da, nimic. Hai, mergem acasă, revenim de acasă, lăsăm tot ce am în inventar și începem ferma. Mă frate, am venit de acasă, nu voi face nimic momentan, vom schimba armura. Sau vom pune pe noi la noua armură. Și vom pleca direct la fermă. Că ai ceva, n-avem ce să facem. Vom lua un pistol. Am și o pereche de pantaloni. Hai să iau. Bun, ce mai luăm pentru fermă? Un pistol. O de asta. O de asta. Așa băi. De asta. Mai trebuie să iau și pentru orice eventualitate. Asta mai am și chestul ăsta. Mă ne sunt prea nebun. Eu de ăsta. Eu ăsta. Bun. Ăsta nu ne mai trebuie nimic, dar să bem. Da, pentru noi dacă. Bun. Aici nu. Nu. Aici nu, că avem. Și avem și inbox de aici. Nu. Vom merge. Bun, hai să vedem dacă s-a făcut un câine. Oh, am unde. Hai să vedem. E voi doi. Bun. Hai și tu aici. Și tu. E voi unul. Ești machit. Hai să... Eu și noi ăștia 10 morcovi și plecăm. Mai mult ei. Mergem ia fermă, fraților. Nu știu, nu am mai făcut ferma de un an de zile, cred. Sau vreo 6-7 luni, tot e mult. Dar aici putem găsi chestii foarte utile pentru început. Opa, 5 chestii. Trebuie să ne cutie, fraților. Ia-i. Ce să ai? Metal, frate. De ce metal totuși? Pentru următorii că e a 16 ani. Eu mi-am atunci. Bă, că nu vreau chestia astea mai bune, eu aia vechi, care îți dădeau măcar un skin 2. Bun. Hai să începem. Opa! Tot ai cumva. Tot ai cumva, iată. Acum ferma, frate. Nu, am uitat de chestia asta. Asta ciocan încă nu am nevoie. Îmi poate să mai aici, pentru că da, ai fără să mai aici. Cum te... Bă, dar trebuie să am un ajutor, frate.
Perfect. Ah, ok. Se bate cu ea, nici nu-mi bag capul frațiorii, că îi bate, știu pe asta. Știu că îi bate pe asta. Tichet. Da, nici nu-mi bag capul. Bate. Hai că îl acum, că e taget pe el. Bun. Hai pe unde vrei. Să vorbim cu comunicăm. Hai să comunicăm. Ce bine era că avem pocket-ul. Ăsta pocket. Hai boss, vii după mine. Hai că-i dăm așa, îi dăm. O, deja trebuie să murim Ivarigiu. Hai să pare de cea mea pistoare, fraților. Bossul meu, du-te pe asta. Du-te! Bate-i. Bate-i. Hai pe Ivarigiu. Nu e asta Ivarigiu. Haide să-i batem. Madame. Madame. Pistoare. Hai să mergem să batem Ivarigiu. Du-te. Dă-i! Mamă, e gol. Ne-a dat os! Mamă, ce urție o să fie asta, frate, ne-a dat os de la început. Ăsta s-a dus aici, nu? Da. Trebuie să facem de ok, Da, ok, ce vrei. Dar ne și ai atunci de cheia. Și uite, uite asta. Oh, fuck. Fuck, trage-te. Hai. Bate-i. Bate-i. Să-i bate eu. Nu, vreau că... Ok, pot să nu mă spui dacă îl batem. Vino. Îl batem. Și eu iau cheia. Dar tot astea ca să ne ocupăm de restul zombiului, frate, că o să fie neapărat. Nu e. Hai să ne ocupăm și de asta. Că o să fie neapărat. Fac să nu ne vadă. Să mă bucur când shake. Ca să să bată. Că nu vreau să pierd o viață și chestii de asta. Bine. Să vedeți voi acum chin. Deci bate. Hai pe asta să dau și eu. Bun. Acum să vedeți voi chin. Hai, ia bășat. Așa. Hai să ne așteptăm să vină. Hai așa. De aici. Fac la mea bine. O să-l mai iau o dată. De fapt, nu mai iau. Îl bate. Am. N-ar să-i batem și pe asta. De aici o să iasă niște zombi. De voi cu ea. Găsim și lui cheia. Deja aproape tot ăsta e foi. Ca să înțelegeți. Benzină. Și ce pe aici. Ok, aici trebuie să fie un zombie. Căței. Să iau pe ăsta în primire. Nu mai au nimic în primire.
Fug. Ăștia nu mai știu că. Îi dau eu o bucată de ăsta. Ia-i pe aia, mâncați-și. Mâncați-și viața ta. Ia-i pe aia. Da, e și întoi. Chiar că mai am hit-ul ăsta, dar nu contează. Mâncăm și noi mai cu. Să papi, inventariul full. Telefon, aruncă. Fai. Eu-mi papi că e foarte bun. Mai. Cine vine? Fugi! Mamă! De fapt ea. Așa. Bă, vină încoace. Vină încoace. Acolo, vină încoace. Bă, hai să uităm și noi ăsta. Cred că aici e cheia. Dar mai avem casa care o uităm. Tot cu ăsta, ajutorul ăsta. Da, am găsit cheia. Mamă, dar câte chestii, frate. Trebuie să mai vin de multe ori. Ca să punem inventarul, frate. Bestii. Mamă, fugi, bă. Fugi, bă. M-a văzut? M-a văzut, nu? Nu m-a văzut. Dacă eu pe aici și mă vede, înseamnă că m-a văzut. Cred că m-a văzut, nu? Da, m-a văzut. Dar nu știu bate și ăsta. Bate-o. Bate-o. Bate! Bate-mă că te-ai și viața ta. Da, n-am ce să fac asta, nu-i dă. Îmi dă asta un one hit, frate, ca să știți. Să nu vă... Așa, ia-i pe sus. Hai că mergem pe spate. Nu o să uităm acum. Ba da, acum. Intrăm, agos. N-am pot. Hai să vedem, uităm și casa. Deja 12 minute și am terminat 4 frame, ca să știți. Mamă, ce chestii bune sunt aici, frate, și că îmi trebuie. Hai, dăm aici o bucată. Mergem, deschidem. Eu să-mi cer păruia final. Am început. Am început să apare. A început paiangeria. Aici o să mă încep. Bat. De asta. De hai, bă, bate-i. Dacă s-ai putea să-i bagi și tu pe ăsta mai repede. M-a bătut. Ce bulan. Pe capul meu. Viață. Ia să încerc chest. Trebuie să vorbim cu supraviețuitorul. Că o să mai facem niște drumuri, frațiorii. Câte chestii, ia să... Țuț. Deci noi învățăm astea două. Și mai max. Ce păseu? Shotgun-ul. Ăia s-a dus, frate. Dus. O, să facem mai. Hai să vedem, fraților, ce apă eu. Aici contează ce mai mult. Dacă e ceva bun sau nu e ceva bun. Nu e, fraților, nimic. Ca să zici. În toate chestii e posibil. Asta nu e.
Opa, ce... Asta, uite, nu știe pistolul. Băi, păstream, asta fează de ce. Telefonul nu. Asta da. Asta da. Tichetul păstrăm, asta da. Cărbunele da. Lipiciul nu. Camera nu. Ăsta. Morcovii mâncăm. Asta pot să renunțe ei. Mai trebuie să facem nume, ca să știți. Dar dacă tot trebuie să mai facem nume când trebuie să iau. Mergem acasă, lăsăm tot și vinem în cotură. Hai să mergem acasă. Bun. Nu e nici supraviețuitorul de aici care făcea foc. Mergem acasă. Ne întoarcem după aia și foarte bine. Unde să facem... Nu am ce apare, îmi pare eu. Nu mai e ăsta. Baica, fraților. Ce nașpa? Bun. O să ajungem să facem și buncărul, ca să ce vreau. 33. Mă, undeva ia 40 să de pe capul asta. Asta e 40 și aia că ia 30, da, că ia 30. Bun. Nu uitați să dați și voi pe butonul de like, subscribe și clopoței și să dați un share. Ia, un prieten ea. Oricine. Conturile mele de Insta, TikTok. Să fac aici cuie ca să înțelegeți. Și de ok, nu vreau să fac cuie. Băgăm tot. Tot ce am. În afară dacă n-am spațiu. Ce mai nașpa iocul. Da, și chiar băieți să mai aducem chestii. Mai facem un chest. Și la unde să pun. Acum. Chest fac eu, da, de să pun. Și putea. Asta e mai ce aia bătă. Ma, ce scumpă e. Ce scumpă e băta, dar e de-asta cu mov și BDS. Că asta avem unita. Să facem ce apoi, încă nu. Ce facem acum? Idei. Unde e, mă? Jos. Uite, cum aștepta. Zic că e fată, câine. Vreau fată, vreau fată. Unde e? Aici. Asta avem noi de craftat. Yay! Avem toate materialele în afară de... Pe ancul. Bun. Facem. Sperăm că avem. Udu. Unde e Udu? Stai. Cred că avem acolo, cred că e. Ia să mergem. Bun. Ia să nu câte ceasul 12 și 12. M-am întârziat 3 ore a costat că e femeie și e păstrez acum.
Dar nu prea contează, pentru că am... Nu! Bun, haide înapoi. La faim. Bun, hai. Hai să ajungem. Bun. Hai să mergem să iau. Oh, da, chiar am caș de empat. Nu am cu noi. Ia să nu ce... Aici. Aici. Niște alcool. Nu beți alcool, frate, că nu e bun. Da, mă, uite că avem aici. Tot n-am spațiu. Frate, capul. Ăsta n-am nevoie din stai. Benzoi. Benzină. Ai, dar și astăzi ok. Dar sticlul e și ea. Ăsta nu. Cam da. Hai să mergem acasă. Bă, du-ți bă așa. Bă, asta duci cotul în inventei, că n-am... Hai să mergem acasă. Și facem aia... De fapt, îi facem episodul viitor, fraților. Cam acesta a fost episodul nostru de astăzi. Eu am fost Dai, eu vă salut. Ne vedem episodul viitor.